Frumoși mei pești, bine ați venit, dragilor! Astăzi facem etalarea bonus pentru luna iulie, valabilă, bineînțeles, pentru toți cei care aveți soare, lună, ascendent sau Venus în pești. Începem cu primele 3 mesaje de la acest minunat oracol, să vedem care sunt ele. Primul mesaj: pierderea puterii. Wow! Iartă-te pe tine și a primi. Interesant aici. Încredere. Ok, pentru pești mesajele sunt, hai să spunem, mie vine să spun că sunt pozitive, pentru că vi se spune că stați într-o, nu știu dacă neapărat tensiune, ci este vorba despre o stare. Sunteți într-o stare emoțională complicată, pentru că e ca și cum v-ați pierdut pe voi, nu mai aveți încredere în voi, autostima este foarte joasă, simțiți că nu aveți niciun soi de putere interioară, emoțională, ca să vă deschideți către altceva. E o stare emoțională foarte complicată pentru pești, din câte văd. Pentru unii dintre voi, bineînțeles, nu are cum să fie pentru toată lumea. E posibil să aibă legătură cu o decizie pe care ai luat-o tu cândva și pentru care, în urma căreia ai avut de pierdut și probabil că îți este foarte greu să te, hai să spunem, să te ierți, da? Pentru că mesajul ăsta este: iartă-te pe tine. Îți este foarte greu să te ierți. Eu te-aș întreba de ce ți este greu să te ierți. Indiferent de decizia pe care ai luat-o, indiferent de pentru că aici putem să vorbim nu neapărat de faptul că ai luat o decizie în care, hai să dăm un exemplu, în iubire, da? Dau mereu exemple din iubire pentru că e cel mai ușor de înțeles. Ești într-o relație sau ai fost într-o relație în care tu ai decis să pui punct, ai ieșit din această relație și de atunci te simți pierdut, te simți, nu știu, al nimănui, nu-ți mai vine să te mai deschizi, să primești pe altcineva în viața ta, consider că a fost greșeala ta că ai luat decizia respectivă, sau invers, ești încă într-o relație în care probabil ai luat decizia să rămâi pentru că îți este mai complicat dacă ai fi singur și îți este foarte greu să te ierți că stai aici în această relație în care, de ce nu, persoana cu care ești te face să te simți nu știu, josnic, poate, da, poate te umilește, poate, nu știu, poate fi ceva foarte complicat pentru unii dintre voi. Și aici este ca și cum, ok, nu contează dacă ai luat decizia să rămâi sau dacă ai luat decizia să pleci din relație și acum ești într-o stare emoțională complicată, ca să o numim așa, da? Indiferent ce decizie ai luat, iartă-te. Dacă tu nu te poți ierta pe tine, atunci cum pretindem să încercăm să iertăm pe altcineva? Aici e ca și cum tu meriți mai mult, meriți mult mai mult din partea ta. Îți dai foarte puțin ție. Dacă tu nu ești în stare să te ierți, e ca și cum nu-ți oferi. Nu-ți oferi iubire, nu-ți oferi alinare. Ești doar în acea energie de resemnare, de victimă, nu pot să fac nimic, da? Poate te învinovățești, poate te vorbești urât despre tine. Nu, cărțile spun nu. Pentru voi mesajul sau mesajele sunt în urma unor evenimente sau decizii pe care tu le-ai luat, parcă sunt greșite acele decizii, indiferent că ai decis să rămâi sau ai decis să închizi o relație,
pare că decizia nu a fost ok pentru tine și în momentul de față îmi vine să spun că ești în depresie, nu știu dacă are legătură pentru unii dintre voi, însă aici e vorba despre ok, învață să te deschizi și să-ți oferi mai mult. Tu primești, mie vine să spun că tu primești din exterior atenție, primești sfaturi, primești ghidare, însă ca și cum nu intră în tine, pentru că tu nu reușești să te ierți. Și aici este marea problemă. Buf. Hai să vedem alte mesaje pentru voi. Foarte interesant. Regina de cupe. Foarte tare mesajul Reginei de cupe. Zice așa, a-ți onora emoțiile este una dintre cele mai înalte forme de îngrijire de sine. Deci dacă tu aici ai nevoie să ai grijă de tine, pentru că probabil ești în depresie sau așa, nu-ți ierți ceva ce ai făcut, ceva ce ai decis cândva, nu contează că ai decis săptămâna trecută sau acum 2 ani, 5 ani, nu are importanță. Aici e vorba despre ok, acceptă, a-ți onora emoțiile înseamnă ok, accept că în momentul de față mă simt oribil din cauza deciziei pe care am luat-o, însă mă iert și mă deschid către a începe să mă pun pe picioare, da? Din punct de vedere emoțional. Accept ceea ce simt, îmi dau seama că probabil sunt într-o depresie, însă hotărăsc să am grijă de mine. De-aia vorbim aici despre a-ți onora emoțiile. Este una dintre cele mai înalte forme de îngrijire de sine. Ocupă-te de tine, de partea emoțională, de această lipsă de iubire față de tine. Fă ceva să ieși de acolo, pentru că adică îmi vine în minte fraza, de ce să alegi în momentul de față să mai rămâi în această stare? Cu ce te încălzește această stare? Avem 3 de monede. Munca în echipă face ca magia să funcționeze. Munca în echipă știm ce înseamnă. Din punct de vedere emoțional, în momentul în care tu primești, pentru că aici avem mesajul cu primit, a primi. În momentul în care tu primești atenție de la ceilalți, sfaturi și așa mai departe, de ce nu le accepti? De ce nu le primești? De ce nu faci echipă? Vei vedea că dacă accepti ajutorul celorlalți, dacă accepti sfaturile, le pui în practică, nu știu, da? Tot ceea ce vine către tine, vei vedea cum dinamica emoțională, cel puțin, va fi alta. Se va instala, cum se spune aici, magia, într-un fel sau altul, tu vei reuși să ieși de acolo. Dar va trebui să faci niște eforturi alături de aceste persoane care încearcă să te ajute. Nu poți doar să stai și să primești, nu știu, mângâieri și vai săracu, compasiune. Nu, cu cât ne alimentăm mai mult din compasiune și noi stăm în poziție de victimă și nu facem absolut nimic, cu atât mai mult ne îndreptăm către a începe să devenim manipulatori emoțional. Îmi pare rău să spun asta, însă așa stau lucrurile din punct de vedere psihologic. Dacă nu mă credeți, începeți să investigați, da? Ca să vedeți. Dacă nu, cumva începeți să vă transformați într-un manipulator emoțional, căutând pur și simplu compasiune și plăcându-ți această zonă de victimizare, nu de victimism, ci de victimizare. Da? Întreabă-te dacă ești în această stare, recunoaște-ți emoțiile și sentimentele, însă pune mâna și începe să faci ceva pentru a ieși de acolo. Avem cavalerul de monede, care mesajul lui este unul foarte, foarte realist și spune așa: încet, dar sigur vei ajunge departe. Deci dacă tu începi să participi pentru a-ți oferi ție
oportunitatea să ieși de acolo din această stare, cauți ajutorul pentru că îl primești deja, caută-l în continuare, acceptă, pune în practică. Cavalerul de monede ne ajută să punem în practică, să fim cu picioarele pe pământ și încet, încet vei ajunge departe sau încet, încet vei ieși de aici dacă vrei, da? Important este să începem să conștientizăm că trebuie să ieșim de acolo și că nu e ok pentru noi să devenim manipulatori emoționali. E foarte ușor să fim, însă e foarte greu să recunoaștem. Regina de spade la capătul cărților. Aici spune așa: nu îndrăzni să cobori vocea pentru nimeni. Aici ca și cum trebuie să te pui ferm, să fii, da? Să existe fermitate în tine și să spui basta, gata, eu nu mai vreau nici să mai stau lângă persoana asta care mă umilește și să fiu în totalitate o victimă, nu mai vreau nici să stau eu în stările astea depresive din cauza că am luat decizia care am luat acum 5 ani. Da, deci aici fermitatea, nu neapărat să nu cobori capul sau vocea în fața nimănui fizic vorbind între tine și o altă persoană, ci pur și simplu să te pui ferm și în ceea ce te privește, să spui gata acestei stări emoționale, vorbește cu starea ta emoțională, spune-i că o accepti, o înțelegi, însă ajunge. Da, poate sună ciudat pentru unii dintre voi, dar nu cred, pentru că peștii au o mentalitate foarte spirituală, așa că sunt sigură că veți accepta acest mesaj pe care l-am transmis de a sta de vorbă cu emoțiile tale și a le confirma că le înțelegi, însă nu se mai poate, trebuie să ieși de acolo. Hai să vedem alte mesaje. Îngerii iubirii pentru pești. Contemplează-ți viața amoroasă cu optimism. Finanțe și job, foarte tare. Și romantism avem aici. Și avem la capătul cărților luna de miere. Ok. Pentru cei care aveți o relație, aici e vorba despre dacă relația este una chinuitoare, cum am simțit la început să transmit și tu ai luat decizia să rămâi, cu toate că ești umilit sau tratat urât, poate avea legătură cu jobul, cu finanțele, poate că nu neapărat vorbim aici de... Da, există două variante pentru voi, pentru cei care aveți o relație. Unii dintre voi, într-adevăr, sunteți într-o relație în care nu vă mai leagă nimic, nu vă mai există o dominare aici, unul e mai tare, celălalt e mai slab. Aș spune că voi sunteți mai slabi, însă când vorbim despre relații sau cupluri se poate citi viceversa. Vorbim aici despre faptul că banii sau finanțele au o legătură sau jobul are o legătură, ori lipsa unui job sau a unei independențe financiare a fiecăruia dintre voi afectează această relație și poate că stați în această relație, unii dintre voi acceptați această umilință și așa pentru că nu aveți o siguranță materială. Însă aici avem mesaje pozitive. Contemplează viața cu optimism, viața amoroasă cu optimism și zice gândirea pozitivă și încrederea îți vor aduce iubirea. Acum, dragii mei, dacă e vorba și romantismul îl avem aici, dacă vorbim despre persoane în care există neîncredere, pentru că poate tu ești cea care nu are încredere în tine și nu te umilește nimeni. Poate, nu știu, te-ai îngrășat câteva kilograme și ești căzut așa, ești cumva în depresie, ca și cum, aoleo, dacă frică, da, cumva, neîncrederea în noi ne aduce frică. Dacă pleacă cu alta și așa mai departe. Aici e vorba despre, ok, dacă este vorba despre asta și nu vorbim despre umilință sau alte lucruri, ce-ar fi să începi să te
ocupi? Poate da, sunt probleme financiare, n-ai bani să te duci la sală, nu știu, da, oricum se poate face în ziua de astăzi exerciții și în casă, se poate face de toate, găsim pe rețele de socializare. Ideea este că lipsește romantismul și lipsește, nu știu, acea energie caldă, da, de optimism. Aici avem cuvântul optimism și credință, încredere, că poți, că veți putea să vă puneți relația pe picioare. De-aia spun că nu știu dacă e neapărat vorba despre umilință, ci poate fi vorba despre o autostimă foarte joasă. Poate pentru unii dintre voi aveți de-a face cu sunteți într-o relație de genul ăsta în care nu primiți mare lucru, dar aici deja, ce să zic, poate că se poate aprinde din nou între voi în relația voastră, nu neapărat focul, dar plecarea, de exemplu, într-o mini-vacanță vă poate face să vă apropiați din nou unul de celălalt și să nu mai fie această atmosferă de, nu știu, poate ceva se schimbă în celălalt partener în cazul în care vorbim despre umilință. Ceva s-a întâmplat aici. Pentru cei din a doua variantă în care există umilirea în relație, ceva s-a întâmplat. Eu nu cred că a fost așa de la început relația voastră. Nu cred, pentru că aici avem mesaje într-un fel sau altul pozitive. Nu mai pleca capul, dacă vrei. Am făcut o cacofonie, nu mă interesează comentariile acide, însă nu mai coborâ capul sau vocea pentru nimeni, îți spune aici. Aici e vorba despre, ok, dacă această persoană te umilește, nu te mai lăsa umilit, răzvrătește-te și tu, da? Acum nu pot să merg atât de departe încât să zic pentru că nu știu cu cine ai de-a face, poate ai de-a face cu o persoană violentă, ce știu eu, te răzvrătești și îți dă și două în gură. Acum mă înțelegeți, dragii mei, eu nu cunosc relațiile voastre, însă poate fi. Eu aș spune că dacă încet se schimbă cumva atmosfera, începând de la tine, bineînțeles, dacă tu ești cel care ești umilit și începi să te ridici cumva așa, să ridici și tu vocea, să nu mai pleci capul, să fii un pic mai îndrăzneață, să fii un pic mai, nu știu, mai către tine, să te gândești un pic mai mult la tine, să nu... Că nu suntem mai prejos, nici o persoană nu e mai prejos decât cealaltă, suntem toți, din punct de vedere, hai să spunem așa, Dumnezeu ne-a făcut pe toți egali, da? Suntem oameni, cu toții avem aceeași structură, avem aceleași organe, avem un creier în cap, cu toții trebuie să fim într-un fel sau altul conștienți că trebuie să fim tratați în mod egal. Dacă tu respecti, automat celălalt trebuie să te respecte. Dacă nu te respectă, atunci tu trebuie să faci ceva. N-ai cum să mai stai acolo cu capul în jos. De-aia ți se spune, încearcă să te răzvrătești într-un fel sau altul și încet, nu știu, să faci în așa fel încât, pentru că tu primești aici, primești mesaje, probabil, primești sfaturi, cam cum, ce ar fi bine pentru tine să faci în legătură cu partenerul de viață. Și încet, dacă preiei mesajele care vin către tine și le faci, probabil că vei vedea schimbări în partenerul de viață și viața voastră, relația voastră va fi diferită. Eu asta simt să transmit. Eu aici nu vorbesc despre divorțuri și despre altele, pentru că nu mi-apar indicii despre așa ceva. Singurul indiciu care mi se spune este, ok, iartă-te că până acum ai stat și ai înghițit nemernicul care te-a umilit, până de acum înainte pune mâna aici și pune piciorul în prag și tu și începi și tu să fii un pic tare în gură. Eu asta, dacă vrei pe românește, asta îți transmit, da? Acum,
Cei din a doua variantă în care nu există această umilire sau umilință, aici e vorba despre, ok, dacă voi v-ați îngrășat câteva kilograme, de exemplu, puneți mâna și faceți ceva, să vă recuperați autostima, încrederea în voi și puneți mâna și începeți alături de partenerul de viață, pentru că zice, munca în echipă face ca magia să funcționeze. În momentul în care tu vii cu o propunere, celălalt va capta mesajul tău și vei începe să primești altceva. Aici vorbim despre faptul că, de ce nu, putem să vorbim pentru unii dintre voi, că relația voastră se va pune pe picioare, într-atât încât să revină din nou între voi energia aia, nu știu, de pasiune, de romantism. Introduceți timp pentru partener, unul pentru celălalt, adică sunt anumite chestii pe care fiecare dintre noi trebuie să le facem, dragii mei, ca să ne recuperăm, da, relația. Nu să mai stăm degeaba și doar să ne plângem, nu face nimic, nu mai aduce și el o floare, da, nu știu. Hai să vedem mai departe. Interesant aici la voi. N-aș spune că e doar o stare emoțională urâtă, poate chiar o depresie, insist, pentru unii dintre voi. Ideea este să nu mai stați în starea asta de victimă și agresor în cazul în care există, da? Ca să puteți să vedeți următorul pas pe care ar trebui să-l faceți pentru voi, da? Avem lupul, istețime și liniște. Aici e ca și cum tu trebuie să faci ceva într-un mod foarte inteligent. Pașii trebuie făcuți într-un mod foarte bine gândiți, foarte inteligenți și în secret într-un fel sau altul. Să nu te știe nici vântul, nici pământul, să nu știe nici partenerul de viață cum se va ajunge la acea magie despre care vorbeam, da? Deci e vorba despre a fi inteligent și a acționa în vârful picioarelor sau în liniște, să nu te afle nimeni cumva. Avem muntele, aversități, nu, stați așa că nu, aversidades e în spaniolă, obstacole, să spunem așa, sau greutăți, dacă vrei, dar după aia următorul mesaj este vei reuși să le depășești, da? Le vei depăși. Poate este o perioadă în care, într-adevăr, este complicată acum situația sau perioada, însă vei reuși. Dar ca să reușești, nu poți să reușești stând degeaba, așa, în coconul tău aici, cum îmi vedem aici, aoleu, mă fac mică și mă pun, nu știu, la colțul camerei și mă fac mică, ci protestând, începând să-ți pui mintea la contribuție, începând să pui în aplicare anumite sfaturi care le primești din exterior, fiind, da, aici, isteț, da, isteață și secretoasă, nu face nimic așa cu gura mare să dai din casă, nu? Tu fă lucruri, tu încet fă lucruri și vei vedea cum vei reuși să depășești cu bine această perioadă. Și avem coroana, succes și orgoliu. Aici o să reușești, dacă faci toți acești pași, vei reuși și vei fi foarte mândru de tine într-un fel sau altul. Da, avem pisica, care ne vorbește despre gelozie și bârfe. Acum, dragii mei, aveți grijă la stările astea, pentru că stările astea, nu puneți botul la toate vrăjelile care le auziți, îmi vine să zic. Pentru că avem bârfe care îți pot, într-un fel sau altul, aprinde acea emoție de gelozie, ca și cum
Atunci când tu asculți toate bârfele care le auzi despre, nu știu, partenerul de viață sau, că tot am rămas în contextul ăsta, acum mi-am dat seama că n-am vorbit nimic despre cei singuri, o să mă întorc imediat. Da. În momentul în care tu asculți tot ce zice lumea, care oricum nu le închizi gura cu nimic, da? În tine te face din ce în ce, faptul că există mesajul de gelozie, te face din ce în ce să-ți pierzi mai mult încrederea în tine și să te umilești și mai mult și să devii și mai, nu știu, încă te mai duci 10 metri sub pământ. Nu mai astupă-ți urechile, ci ca și cum liniște și istețime. Nu mai asculta absolut nimic, vezi de tine, vezi ce ai tu de făcut și nu mai pune botul la bârfe. Pentru cei singuri ne întoarcem înapoi. Contemplează-ți viața amoroasă cu optimism, finanțe și job și romantism și luna de miere, dragii mei. Pentru unii dintre voi e posibil să nu fiți într-o stare emoțională bună, într-atât încât să fiți receptivi la ceea ce primiți din exterior. E posibil ca unii dintre voi, din punct de vedere al jobului. La job, la voi, poate a apărut o persoană, nu știu, au angajat acum o persoană nouă, recent, și poate că această persoană tot încearcă să-ți dea târcoale, poate această persoană tot încearcă să-ți ofere, nu știu, te invită, da? Te tot invită, hai la o cafea, hai, nu știu, să vorbim, hai să... Și tu nu prea ești receptiv din câte văd. Nu ești deschis, nu te simți încă într-o stare emoțională, hai să spunem așa, receptivă să rămânem în continuare. Mesajul cu iartă-te aici pentru voi e ca și cum, doamne, dacă tu ai luat decizii greșite în trecut în legătură cu iubirea, pentru că vorbim despre cei singuri, poate este din cauza faptului că tu nu ai lucrat în echipă cu persoanele pe care le-ai ales. Sau poate că ai ales greșit, da? Nu contează. Indiferent ce s-a întâmplat în alte relații de ale tale, e ca și cum, nu neapărat ștergele cu buretele, însă nu te mai închide, sufletește din cauza experiențelor din trecut. E momentul să începi, da, cumva să te deschizi, da, nu zice nimeni să uiți ce ai trăit, însă trebuie să începi să nu te mai, îmi vine să zic să nu te mai agăți emoțional de scuza asta cu nu că eu am trecut prin multe, nu că toată lumea care a intrat în viața mea a fost așa. Nu. Are legătură cu o persoană de la jobul tău, insist, da? Acum, tu trebuie să înveți să fii pozitiv și încrezător, că nu toată lumea e ca cei pe care i-ai avut în trecut, și să te deschizi într-un fel sau altul din punct de vedere emoțional, să accepti invitațiile, vine să spun, acestei persoane. Îmi vine să zic că această relație va ajunge departe. Nu trebuie să fie o relație care să alergați, să faceți repede lucrurile, nu. Încet. Însă, începe și tu să pui din partea ta ceva. Adică nu poți doar să stea omul ăsta să-ți dea semnale, să-ți dea, nu știu, cadouri, să-ți facă invitații peste invitații la infinit, pentru că la un moment dat nu o să mai primești, la un moment dat o să trebuiască să oferi și tu, aici în 2 mâini, da? Uite-le. Aici avem muncă în echipă, face ca magia să funcționeze. Nici o relație nu funcționează când doar unul singur se implică și celălalt stă închis așa și zice nu, că mie mi-e frică să mă deschid emoțional. Nu, deschide-te, ce mai contează dacă să punem rău înainte, dacă vezi, Doamne, o să fie un eșec. Cu ce te face să te simți mai bine emoțional stând încuiat în casă și refuzând orice ofertă vine din exterior? Nu te duce nicăieri. Așadar, fii un pic mai inteligent, fii un pic mai, da, mai
privat îmi vine să spun, și chiar dacă în momentul de față ți este foarte greu să zici nu pot, încearcă să te deschizi, încearcă să accepti câte o invitație a acestei persoane și vei vedea acum, în timp, aici, vei fi încoronat într-un fel sau altul. Mie îmi vine să spun că poate fi o relație de succes. Aici avem una de miere. Poate fi o persoană cu care tu inclusiv să te căsătorești în timp. Bineînțeles, nu vorbim de acum într-un an de zile, într-o lună și așa mai departe. Poate fi o persoană care într-adevăr să te trateze ca pe o regină, să te trateze ca pe un rege. Da? Atenție! Lăsați ascultatul la bârfele ce spun colegii de muncă despre respectiva persoană. Lăsați ascultatul, nu știu, bârfele, nu neapărat e vorba despre persoane care vorbesc prost și fără rost, ci pot fi pur și simplu, inclusiv videouri pe YouTube. Te uiți la un video de, nu știu, psihologie, să zicem, asculți o persoană care zice, dacă persoana asta, știți, mie mi se par cea mai mare, cum să o numesc, că nu vine în românește acum, capcană pentru cei vulnerabili emoțional, așa cum văd aici că sunteți voi, cea mai mare capcană să vă luați după prostile care le spun unii care oricum n-au treabă cu psihologia, ci preiau așa o informație de pe alte canale și o pun ei așa să fie foarte, nu știu, cum spune, să aibă foarte mult succes, vizualizări, dar n-au nicio treabă cu realitatea. 10 pași să, nu știu, să cucerești. 10, cum erau, mă? 10 indicii că persoana respectivă nu e de încredere. Hai pe bune, hai pe bune. Deci hai să nu mai băgăm în cap toate prostile. Bârfele nu sunt neapărat două persoane care bârfesc despre a treia persoană, ce pot fi așa, ne uităm frumos între, să spunem așa, la un video și vedem, ascultăm tot ce și credem tot ce ascultăm. Nu. Așa că cam asta e. Nu mai ascultați toate prostile care le vedeți pe YouTube-uri sau pe TikTok-uri, puneți mâna și fiți voi, dragi mei, deschiși, inteligenți, bisteți și să ziceți, băi, stai un puțin, de ce să nu? De ce să nu mă deschid? De ce să pun botul la vrăjelile ăstora care zic nu știu ce despre persoana asta? De ce să nu-mi confirm eu singură mie, da? Da. Eu asta simt să vă transmit. E aici vorba despre, ok, tu când o să crezi în tine vreodată? Tu când o să începi să ai încredere în tine? Când o să te pui pe picioare să zici, iau decizii în cunoștință de cauză, dacă greșesc, asta este, învăț. Pentru că greșelile pe care le fac sunt lecții și mi le asum, sunt ale mele deciziile. De ce să iau decizii? Pentru că îmi zice mie ăsta pe TikTok 5 indicii, 10 indicii că persoana respectivă nu e de încredere. Hai să fim serioși, suntem oameni cu capul pe umeri, domne, trebuie să avem picioarele pe pământ dacă punem botul la toate prostile. Da, mai departe, ultimele mesaje pentru voi să vedem. Ia-ți o programare cu tine însuți, aici e ca și cum tu cu tine când o să stai de vorbă vreodată, tu pe tine când o să te mai bagi în seamă, tu pentru tine când o să mai ai timp, da? Deci, totul e despre voi aici. Eu nu neapărat, eu am dat exemplul ăla cu umilința, cu așa într-o relație, însă mie îmi lasă impresia că aici e despre voi pur și simplu. E ca și cum voi alegeți poziția de victimizare, voi alegeți poziția de stau și prefer să mă plâng că așa primesc atenție din exterior și eu nu trebuie să iau niciun fel de decizie, eu nu trebuie să fac niciun fel de mișcare,
Da. Acum, tu când o să te ocupi de tine? Tu când ai de gând să stai de vorbă în serios cu tine? Sau, da, serios. Când ai de gând să îți faci timp pentru tine, emoțiile tale, să le înțelegi și să ți le rezolvi problemele emoționale pe care le ai? Când ai de gând să faci asta? Meriți zahăr, nu sare. N-am mai ieșit la nicio zodie acest card. Sunteți singurii la care ieșit. Voi nu credeți? Nu credeți că meritați să trăiți într-un mod... Da, peștii de foarte multe ori, partea negativă a peștilor poate fi acea victimizare în care să-și zică lor înșiși că nu, asta e crucea mea, nu pot să fac altceva, da? Băgați-vă, nu știu, mie vine să zic, duceți-vă la terapie, dragii mei. Cei care, într-adevăr, vă regăsiți aici, nu are cum să fie pentru toată lumea. Mergeți și căutați să-i și 10. Eliberează-te de vinovăție. Da, unii dintre voi aici, și faptul că nu vă iertați și faptul că vă simțiți vinovăție, am zis și la începutul etalării, probabil că unii dintre voi, într-adevăr, sunteți părpăliți pe interior sau cel puțin sunteți în depresie pentru că voi ați luat o decizie greșită care v-a dus la fund într-un fel sau altul. Din nou vorbim despre ajutor. Dacă ai nevoie de ajutor, du-te și caută ajutor, pentru că asta ți-o spun eu, da? Pentru că n-ai cum. Deci tu trebuie să te ocupi neapărat de problema asta pe care o ai. Trebuie neapărat să te ocupi de autostima ta, de a te elibera, de a te ierta și de a introduce din nou în tine convingerea că meriți să fii fericit, indiferent de deciziile pe care le-ai luat în trecut. La capătul cărților avem protestează, poftim, uite, vezi, deci ne întărește, se repetă cărțile. Regina de spade care ți-a zis la început, nu mai coborâ vocea sau capul pentru nimeni, și aici vorba despre a protesta. Trebuie să îndrăznești să te ridici și să zici, gata, nu mai vreau starea asta, nu o mai accept, vreau să fac ceva pentru mine. Tu trebuie să găsești forța în tine, trebuie să găsești puterea în tine, într-atât încât să zici, nu mai vreau să simt asta, am nevoie să mă pun pe picioare. Foarte tare. Da, dragii mei, nu mai am altceva pentru voi. Vă pupăcesc, ne vedem data viitoare. Ciao!